A patra filmare, băgam-mi piciorul să-mi bag. Mi-am prins piciorul în cui și am început să înjur ca toate alea. Deja e a patra filmare care o fac. Eu scrie. Uitați ce e aici. Uitați ce e aici, bă. V-am promis că vin. Că v-am promis că vin. De ce au pus aici așa bambus? De la bambus. Ce-o fi? De la cu. Doamne, scuzați-mă că înjur. E speriat de mor. Deci efectiv îți pișați pe mine. Și tu bagi picioarele în toate cuiele. Păi dar eu văd! Crezi că îmi băgam piciorul în cui dacă vedeam, mă? Auzi ce zice voi, mă. Bă, deci ești prostie, uite bat. Bă, deci e aici, ferească Dumnezeu. Ia uitați ce e aici. Bă, v-am promis că aici... Unde avem, mă, priză? Acolo e dincolo. Nu, mă, că dacă bagi ceva acolo ia foc, naiba. Asta e și așa la foc. Casa asta eu cred că o lua foc. Care știe ce s-a întâmplat cu casa asta să scrie la comentarii. Și vă zic o chestie. La 40 de like-uri, dacă până, taci un pic cam din gură, dacă până sâmbătă se strâng 40 de like-uri, noi, care termină, dacă până sâmbătă se fac 40 de like-uri, noi intrăm la casa asta provocare. Dacă până sâmbătă se strâng 40 de like-uri, venim sâmbătă la 2 noapte aici. Da. Și încet. Este un om aici afară și... E un om afară tot acolo? Uitați-o. Le-am arătat-o. Am făcut zoom și am arătat. Deja am 2 minute, mai filmez 4 minute, 6 minute filmez, mai mult. Ieri am filmat 5 minute, dar nu la 5 minute, în 4 minute mai mult am înjurat. Mi-era foarte frică, s-au auzit sunete ciudate, acum văd că nu se mai întâmplă nimic. S-au auzit sunete ciudate, că deau, bă, o căs tot țiglă, bă, ești, bă, trebuie să-mi la cap. Eram în camera aia de acolo și aici, acolo de acolo căs tot țiglă jos, am aruncat-o. Am aruncat-o ca prost și trebuia să o ținem să vă arătăm. Că mulți dintre voi nu o să mă credeți. Asta nu e regizat ceea ce se întâmplă aici, asta nu e regizat deloc. Asta e o chestie reală, asta se întâmplă, ce vedeți și ce auziți aici se întâmplă. Nu e regizat. Mamă, să-mi bag piciorul, dar nu ar veni și ăla. Cine? Frică. Dacă l-ai chemat pe ăla. Bă, dar ce au fost vaci aici? Da, au fost pe naiba. Pe cine ai chemat? Pe Cristi? Pe care să-mi dăm prietenii tăi? Pe David. Pe David? E bun. Ăla e frică, ăla e fricos, mă, ăla n-are... Tupeu. E frică, mă, nu ca mine și ca tine. Nu că nici mie nu mi-a frică noaptea, că nu mi-a două, dar... Noaptea la 2 e teroare, efectiv. Deci, efectiv, o să... Fraților, să știți că și eu să-mi fac un cont, o să mă cheme Marian77. O să dau eu canalul ăsta, link către canalul lui. Să vă abonați la el, măcar jumate cât am eu, am 140 ceva. E cineva pe afară? Ăla e vecinul lui David. Ține telefonul, că mă leg, dar... De fapt nu-l ține, las că-l pun eu mai bine, pun-o la pe aici. Stați un pic, fraților, că se lege doar că nu știe. Că nu poate să tână și telefonul să și filmeze. Să nu apeși nimic, te rog eu, lasă telefonul. Nu, cât ai filmat? 4 minute sau 3 minute, nu știu, cât arată acolo? 14 minute. Acolo arată cât poți să filmezi, bă. Ăla de lângă. 3 arată. minute 56. Bun. Pentru că m-am legat, o să mai stau un minut, adică o să stau 7 minute în total. Să-mi bag piciorul. Cred că fantomele din casa asta au închis filmarea, pentru că văd minute de prost să închide filmarea. Filmarea de tura trecută s-a închis. Deci, efectiv, S-a închis efectiv singură, pe bune, fără glumă. am pus-o lângă un perete Și s-a închis. și s-a închis. Deci așa m-a spus. 4 minute 20, mai filmăm 7 minute. Fără nu știu, dar eu aveam telefonul în mână și telefonul lui, după aia îl pun jos lângă, dintr-o dată, pip, sau de ceva se strânge filmarea. Deci, am stat așa și ne întreb cu. Tăși încet. Și ne întreb cu a apăsat pe filmare. Bă, deci ce e aici? E nebunie, curajă. Bă, what the fuck? Bă, nebunii dracu, Doamne iartă-mă. Bă, cine a murit în casa asta de nebântui acum că am intrat în ea, mă? Bă, ești tâmpit la cap, mă.
Băi, deci vreți să intru acolo, zice sincer, vreți să intru, băi, intru acolo. Bă, mă bag, bă, mă duc acolo, îmi bag piciorul, bă, pentru abonații mei fac orice, bă. Deci eu acolo o să intru acum. Mă bag, jur. Jur să-mi bag piciorul. Ce dracu e aici? Ce naiba e aici? Cine e aici? De-i să aud sunetele ciudate, de-i să auzau. Nu-i nimeni, e închis, nu-i... Bă, ce e aici? Mai sună-l. Bă, what the fuck? Bă, ce s-a auzit? Mamă, cum e aia? Bă, mai se aude o singură dată plecăm. Zici că e Danan. Au, mi s-a lipit de picioare, au futus. Nu, stai să nu înjur că... Să nu înjur că după aia sunt închis filmare, ia filmez. Se aude o dată sau de două ori, eu plec. Mamă, era să zic ceva, dar n-am zis. Nu vreau să înjur foarte mult pentru că îmi blochează ăștia videoclipul și nu vreau, nu mă chinui ca să-l blocheze.